Salutare, dragi prieteni! Bine v-am regăsit cu ochii pe bunul vostru prieten, Gurinel! După cum bine v-ați dat seama, suntem în cadrul emisiunii Nou Talent la Gurinel, emisiune care are drept scop de a promova toți copiii talentați din țărișoara noastră. Astăzi a venit la noi în ospeție o fetiță care, pe lângă faptul că are o voce de invidiat, mai și dansează foarte bine. La vârsta de doar 9 ani, are deja în colecția sa numeroase piese înregistrate și multe videoclipuri frumoase. Despre cine este vorba aflăm în câteva minute. Până atunci, vă invit să o admirați cum ne va interpreta piesa Sunt independentă și suntem atenți la micul reportaj ce urmează. Crina Furculiță este o fată pe cât de frumoasă, pe atât de talentată. De la o vârstă fragedă a început să cânte și astăzi se poate bucura de aprecierea și admirația celor din jur. Are în palmaresul său deja multe melodii proprii, însoțite aproape fiecare cu câte un videoclip. Părinții
Părinții Crinei se pot bucura de ea nu doar pentru faptul că e o fată sârguincioasă și a atins succese mari de la o vârstă mică, dar și de faptul că îi pot încredința pe seama ei și celelalte surori mai mici ale ei, Mădălina și Felicia. Familia Furculiță știe să petreacă frumos timpul împreună. Vara de obicei merg cu toții la mare, unde se odihnesc de fiecare dată foarte bine și se întorc acasă cu noi forțe pentru a realiza lucruri frumoase. Crina a cântat în duet cu interpreta Mariana Șura la concertul aniversar de 10 ani a studioului vocal coregrafic Lollipops. De asemenea, a avut ocazia să mai cânte și alături de Dana Marchetan. Ambele evoluări au fost frumoase și de neuitat pentru ea. La Lollipop, Crina și-a făcut o mulțime de prieteni, cu care împarte de multe ori nu numai aceeași scenă, dar și micile lor secrete. Împreună dansează, cântă, se odihnesc, se distrează și, cel mai important, au foarte multe poze împreună. Crina știe că doar muncind mult va putea atinge cele mai înalte culmi. De aceea, e sârguincioasă și la orele de canto și la cele de dans, dar și la școală. Un exemplu bun pentru mulți copii poate fi Crina Furculiță. După cum bine v-ați dat seama, invitata mea de astăzi se numește Crina Furculiță, este o fată frumoasă, deșteaptă, cu minte, educată și, desigur, foarte talentată. Crina, te salut și îți zic bine ai venit la Gurinel TV. Bine v-am găsit. Cum te simți la noi? Foarte bine. E comod fotoliu? Super. Eu știu că tu ai mai fost la noi în emisiune, ai fost pe scena noastră și ai cântat o mulțime de melodii ca solistă și ca dansatoare. Atunci, da. La fel te-ai simțit așa de bine? Da, desigur. Uh-huh. Ai mai participat în emisiuni televizate vreodată? Nu e prima oară. Așa că nu ai emoții deloc. Am. Ai emoții? Da. Nu trebuie să ai. Ești dispusă să vorbești sincer cu mine, fără emoții, așa ca între două prieteni. Da. Da? Bine. Atunci hai să începem. Pentru început vreau să-ți faci o prezentare. Sunt Crina Furculiță, am 9 ani și locuiesc în Chișinău. Ce-ți place să faci în timpul liber? În timpul liber îmi place să not, să desenez și uneori să mai dansez. Dar ce-ți place anume să desenezi? Mă inspiră multe lucruri. Fructe, baloane, oamenii. Uh-huh. Te uiți la fructe atunci când vrei să le desenezi sau pur și simplu așa îți imaginezi și după care desenezi? Unele le memorez, iar altele mă inspiră. Uh-huh. Tu ai cântat la începutul emisiunii o piesă, Sunt independentă. Tu chiar te regăsești în cuvintele piesei? Desigur. Da, faci tot ce vrea, ești independentă. Uneori. Uneori, dar uneori? Dar uneori nu chiar sunt independentă. De ce? Nu sunt independentă pentru că de mic copil nu este nevoie să fii independent. Pentru că sunt părinții care... Care au grijă de tine și te sfătuiesc în viață. Uh-huh. Corect. Vreau să ne spui mai multe despre piesa aceasta. Cât timp a durat pregătirile până să ajungi să o înregistrezi? Îți mai aduce aminte? Să ajung să o înregistrez a durat o săptămână, două. Iar această piesă a fost scrisă de conducătoarea Lollipopsului, doamna Angela Cațăr. Uh-huh. Eu știu că ai filmat și un videoclip la această piesă, e adevărat? Da. Da. Și filmările la acest videoclip cam cât timp ți-au luat? Două zile. Două zile, da? De dimineață până în seară, sau cum a fost? Da. Și ți-a plăcut? Foarte. Da, eu știu că undeva ați făcut și niște cadre pe o clădire undeva, da? Da, pe clădirea în care locuiesc eu. A fost cam înspăimântător. Da, pentru că e totuși înalt. Dar te-ai descurcat. Da. Și într-un final a rămas mulțumită de ceea ce a ieșit. Da. Eu știu că tu ai foarte multe piese înregistrate și totodată ai și destul de multe videoclipuri. Da. Vreau să-mi spui care din ele îți place ție cel mai mult. Cel mai mult îmi place piesa Hela. Această piesă a fost interpretată de trupa Candy din România. Uh-huh. Și tu cel mai des prin casă această piesă o cânti. Dar care din piesele tale s-a dat ție cel mai greu? Care a fost cea mai grea pentru tine? Să înveți, să înregistrezi? Piesa cea mai grea a fost Dara Naiba, interpretată de Natalia Gordienco. Uh-huh. Asta e cam recentă, da? Știu că tu ai cântat-o la noi. Dar într-adevăr este o piesă destul de greluță.
Mi-e foarte interesant să știu, tu singură îți alegi piesele pe care vrei să le interpretezi sau cineva ți le propune și tu le accepti? Sau cum este? Uneori singură mă gândesc la ele, apoi le arăt doamnei Angela și ea se hotărăște. Iar uneori ea mă sfătuiește care piese să cânt. Care ți se potrivesc ție cel mai bine, da? Și întotdeauna ai fost mulțumită, da? De ce? Da, foarte mulțumită. Tu ți-amintești de la ce vârstă ai început să cânti? De la 4 ani am început să frecventez studioul vocal de dansuri Lollipops. Aha. Dar ai început să cânti tot de la 4 ani sau când erai mai micuță mai cântai? Tot de la 4 ani am început să cânt. Pasiunea pentru cânte, că ai moștenit-o de la cineva din familie sau pur și simplu ți-ai dat seama că, uite, ție îți place să cânti și vrei... Mi-am dat seama că îmi place să cânt. Nimeni din părinți, nici mama, nici tata nu cântă, da? Sora mă urmează. Sora ta te urmează, da, eu știu că tu ai două surioare. Una mai mică și alta foarte mică, da? Da. Și tu ești cea mai mare. Da. Și cum, te înțelegi cu ele? Foarte bine. E foarte bine să ai două surioare, căci nu ești singur la părinți și ai companie. Da, și tu, ca fiind cea mai mare, ai grijă de ele, da? Da. Ele te ascultă? Da. Cea mai micuță plânge? Uneori. Când stă cu tine sau? Uneori. Uneori. Și tu ai grijă să se liniștească? Da. Dar zici, cum o cheamă pe sora ta mai mică și pe cea încă și mai mică? Pe sora mea mijlocie o cheamă Mădălina, iar menzina familiei este Felicia. Aha, și Mădălina vrea să-ți urmeze calea. Vrea și ea să cânte. Și deja frecventează vreun studio sau încă nu? Da, studioul Lollipops. Aha, frecventează și ea. Împreună mergeți la ore. Tu ai mulți prieteni la Lollipops? Da, am mulți prieteni buni și sârguincioși. Și cu cine din ei prietenești tu cel mai bine? Nu pot să spun că am un singur prieten care prietenești cel mai bine, așa că cu toți. Cu toți, dar așa, mai apropiați. Eu știu că tu ai cântat cu Bianca și cu Iasmina, aveți o piesă, viață ca în filme. Cu ele probabil te împaci mai bine decât cu restul, sau mă greșesc? Nu mă împac cu ele mai bine decât cu restul, pentru că cu nimeni aproape nu mă cert. Aha, foarte bine. Înseamnă că ești o fetiță cu minte și prietenești cu toată lumea. Da. La școală, colegii se mândresc că au în clasă o vedetă așa ca tine, te arată la televizor. Da, dar nu suntem singuri, mai este colega mea Alexandrina Tofan și Jasmina Borș, care au umblăm tot la studioul vocal și dans Lollipops. Aha, și învățați într-o clasă. Da. Dar la ce școală? Școala Prometeu. Aha. Înseamnă că voi sunteți vedete în clasa aceea, da? Da. Și alte fete care nu fac muzică, care, mă rog, nu sunt arătate la televizor, vă invidiază cumva sau nu simți aceasta? Nu, pentru că ele au alt talent. Nu ne invidiază deloc. Dar ce talente au? Unele au baletul, altele desenul, arta, unii frecventează dansurile și restul. Bravo, înseamnă că sunteți o clasă unde talentele domină la voi, da? Da. Eu știu că la concertul aniversar de 10 ani a studioului Lollipops tu ai cântat în duet cu Mariana Șura, e adevărat? Da, este adevărat și am mai cântat și cu Dana Marchitan. În cadrul altui concurs, altui concert? Nu, am cântat cu Dana Marchitan la Moldova 1. Am înțeles. Și cu cine ți-a plăcut cel mai mult să cânti? Cu ambele. Cu ambele, da? Dar de ce ai ales să cânti anume cu Mariana Șură, de exemplu? Sau cineva ți-a zis că, uite, trebuie să cânti cu ea? Trebuia să cânt cu ea pentru că Dana Marchitan trebuia să plece undeva. Iar apoi s-a anulat călătoria și a cântat ea cu altcineva. Așa. Dar tu chiar ți-ai dorit să cânti cu ea sau mai mult cu Dana Marchitan? Să nu faci diferență, da? Nu fac diferență. Foarte bine, bravo. Ai vreun interpret de peste cotare care îți place și ai vrea, uite, să semeni cu el sau să atingi succesele pe care le are el acum? Nu am doar unul, dar doi idoli. Este cine Jennifer Lopez și Selena Gomez. Și ce îți place ție la Jennifer Lopez, de exemplu? Îmi place cum cântă ea și videoclipurile ei, de asemenea și la Selena Gomez. Dacă ai fi să mai cânti cu cineva în duet, din interpreții noștri autohtoni, cu cine ai dori să cânti? Aș dori să cânt cu Natalia Gordiencu și Cătălina Rusu. Înseamnă că cele de peste cotare sunt Jennifer Lopez și Selena Gomez și de la noi Cătălina Rusu și Natalia Gordiencu. Natalia Gordiencu.
Așa, foarte bine. Tu ce planuri ai pe viitor? Ce îți mai dorești, uite, să mai faci tu pe viitor? Pe viitor, când va fi mai mare, aș vrea să întemeiesc și eu un studio de dansuri și de canto. Da. La care eu voi fi conducătoarea. Uh-huh. Și deja surorile tale o să vină la tine sau o să te ajute cu organizarea? Să mă ajute, cred. Cred că o să fii deja mare când o să ajungi să ai așa un studio. Dar da, e un vis care sunt sigură că va deveni realitate dacă îți vei dori acest lucru mult. Te-ai gândit vreodată și la vreo denumire, de exemplu, cum se va numi studioul tău? Nu. Niciodată, da? Pe parcurs mă voi gândi. Cui ai vrea tu să-i mulțumești pentru toate reușitele tale? Pentru toate reușitele mele aș vrea să-i mulțumesc doamnei Angela Cațăr, care m-a îndrumat mereu spre lucruri bune și care mi-a compus cântece foarte frumoase. Uh-huh. Ea ți-a făcut și text și muzică? Sau? Da. Da? Uh-huh. Eu văd că tu ai venit la noi în studio cu câteva diplome și văd acolo și câteva trofee. Ne spui mai multe despre aceasta, iată și o medalie acolo, văd de unde sunt ele. Povestește-mi. Deci, această diplomă este de la concursul Ring Star, de asemenea și trofeul. Așa? Ce piesă ai cântat atunci? Am cântat trei piese. Una pe nume Fata de Foc, a doua Sunt Independentă, iar a treia Hela. Și altele? Aceasta este diplomă de la Festivalul Concurs Internațional de Muzică Nova Latinitas 2010, ediția a doua. Aceasta este o diplomă care am obținut-o în Bulgaria. Am luat primul loc la concursul de castele pe nisip și concursul Seara Talentelor. Bravo! Iar aceasta este o diplomă din Turcia pe care am obținut-o la, la jocul de șotron, locul 2. Foarte bine! Și iar medalia? Medalia este un... Doamna Gela s-a gândit fiecărui din Lollipop să facă câte un cadou, așa că a făcut fiecărui copil câte o medalie cu numele său. Hai să arătăm la cameră, chiar este printat numele tău acolo, da? Da. Foarte bine. Iar ultimul trofeu l-am de la Ploaia de Stele. Obținut primul loc. Bine. Eu nu te-am întrebat unde tu te-ai odihnit vara aceasta. Vara aceasta m-am odihnit în Turcia, în Chemer. Ți-a plăcut? Foarte mult. Vara viitoare mergi iarăși acolo? Nu știu. Bun, părinții cred că o să hotărească deja unde o să plecați. Da. Ești gata de școală? Da. Ți-ai cumpărat toate necesare? Ne mai vom gândi ce mai trebuie de cumpărat. Eu știu că tu astăzi ai venit la noi să ne prezinți o piesă nouă-nouță, da? Costică, Costică se numește piesa. Este, de fapt, un colaj. Primul cântec este Costică, Costică, iar a doilea Măi bădiță Petre Măi. Din ambele piese s-a făcut un colaj și da, astăzi s-a realizat un cântec. Și astăzi, iată, o să ne-l prezinți. Atunci, îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația noastră, ai venit și ai răspuns la întrebări foarte sincer și acum te invit să ne prezinți această piesă, Costică, Costică. Mulțumesc! Și îți doresc foarte tare ca să îți realizezi visul tău cel mare. De asemenea. Și te mai așteptăm la noi, la Gurinel TV. Te invit să ne cânți! Costică, Costică, Valampa, mai mică.
Iată, am ajuns și la finalul emisiunii Nou Talent la Gurinel. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție și vă îndemn pe toți cei care puteți cânta, dansa sau aveți performanțe remarcabile în sport, să nu ezitați, dar să ne contactați pentru a ne da posibilitatea să vă facem o invitație la noi în emisiune. Pe curând!